Neața din Georgia. Mi-am început dimineața cu un ceai fierbinte. Răceala m-a lovit rău de tot. Ieri am crezut că e o glumă, dar astăzi mă simt groaznic. Acum mă uit la sprintul din MotoGP. Am încercat eu și aseară, dar contul mi-a fost restricționat pentru că nu sunt în România. Știu că aș fi putut folosi un VPN, dar n-am vrut să mai îmbac capul. Astăzi am pregătit un drum către Erevan, capitala Armeniei. Vreau să fac și două mici opriri. Una dintre ele este la Muzeul Fraților Micoian. Frați care au inventat avionul de luptă MiG, folosit de armata română mai bine de 60 de ani. Cât de bine l-au folosit ai noștri, o să vă spun eu în câteva minute. Haideți că ne vedem pe drum. Rompetrol, Rompetrol România. România, românskая firma. Тоже оттуда, с Румынии. А? С Румынии. Yeah. Ага. Oh. Это какая фирма? Honda. А, Honda? Да. Японская фирма. Japon. Японская. Японская. Am vorbit cu băiatul de la recepție mai devreme și mi-a spus că polițele de asigurare RCA aici sunt obligatorii, numai că nu prea acoperă mare lucru. Până la urmă, tot șoferul vinovat trebuie să plătească pentru pagova pe care o face. Acum, sincer, nu știu dacă asta e adevărat sau a inventat el. Dar având în vedere că majoritatea nu-și repară mașinile și merg fără bară sau cu mici stricăciuni la ele, orice e posibil. După cum v-am spus, roșu nu e nicio problemă. Roșu. E roșu pentru mine. Doamne. 5 secunde după ce se face roșu, ai voie să treci. La fel și dacă e verde, primele 5 secunde nu treci, că poate vine unul pe roșu din direcția opusă și ai o surpriză. Hai să vorbim și chestii bune despre Georgia. Mâncarea e excepțională, mult mai bună decât la turci și sunt renumiți pentru vin și coniac. Din păcate eu nu consum alcool, n-am putut să testez să văd dacă e adevărat, dar mă iau după ce spun alții. I don't understand. По-русски нет? No, по-русски. По-армянски тоже? По-армянски. No. Română. Român? Yeah. Ясно. You, armen? В России живу. Живу в России. Live in Russia. Ah, okay. Where? Moscow. Не, Орел. Oh, Russian. You like Putin? How? No. This or this? This? Враг народа. Stalin? Да, Good, huh? мужик был.
Bine ați venit în Armenia! După mai bine de o oră de așteptări în vamă, am reușit să fac toate actele. Importul temporar pentru motocicletă m-a costat 10 euro. Tot 10 euro m-a costat și asigurarea pe 10 zile. Și cam asta e, deci 20 de euro din Sartilaj la vamă. Acum cazare mi-am găsit în Erevan, a fost la 130 de lei. Din câte am înțeles, pe aici sunt foarte multe radare și o să încerc să merg foarte regulamentar, pentru că, din câte am observat, la vamă te verifică și de amenzi. Din Georgia, deocamdată, n-am primit nimic. În Turcia am plătit o mică amendă. Chestia e că în Turcia s-ar putea să actualizeze și sistemul ceva mai greu și când o să intru acum din nou în Turcia s-ar putea să mai găsească ei în sistem ceva amenzi, că ultima bucată cu rușii a mers mai tare și cred că m-a înregistrat un radar. Armenii sunt primul popor din lume care au adoptat ca și religie creștinismul. Asta se întâmpla în anul 300 după Hristos. Trecerea la creștinism le-a adus foarte multe probleme de-a lungul timpului, în special cu vecinii lor turci și azeri. În timpul primului război mondial, în Imperiul Otoman se aflau numai puțin de 2 milioane de armeni. Otomanii, sub pretextul că armenii ar fi aliați cu rușii, au început să-i deporteze și să-i ucidă. Numărul morților se ridică la 1,5 milioni. Nici până în ziua de astăzi turcii nu vor să recunoască genocidul armean, deși sunt foarte multe dovezi. Din istorie învățăm că lucruri de genul ăsta s-au mai întâmplat și mă refer aici la nemți care au vrut să șteargă urmele Holocaustului. În momentul în care Hitler a văzut că rușii se îndreaptă către lagăre, au încercat să distrugă toate urmele, însă ritmul cu care înaintau rușii a fost mult mai mare decât se așteptau și în cele din urmă locuri precum Auschwitz au rămas în picioare și avem dovada clară că Holocaustul chiar s-a întâmplat și nu sunt doar povești. Să revenim la armeni. Până și în ziua de astăzi sunt tensiuni politice între armeni și turci. Granițele dintre Turcia și Armenia sunt închise din anul 1993. La fel și granița dintre Armenia și Azerbaidjan este închisă, iar eu, ca să pot ajunge aici, am fost nevoit să intru prima dată în Georgia. La fel și la ieșire va trebui să trec în Georgia și apoi în Turcia. Din păcate, politica asta influențează foarte mult viața armenilor. Armenia este o țară mică care de-a lungul istoriei a înfruntat foarte multe obstacole și, sincer să fiu, nici de aici înainte nu cred că vor avea o viață foarte ușoară. Acum mă îndrept către un muzeu foarte celebru despre care vă voi vorbi în scurt timp. Chiar sunt curios de unde sunt băieții ăștia. Hey. Let me guess, you are from Germany? No. No? UK? I'm from Germany. No. Where are you from? New Zealand. New Zealand? Yeah. I can't believe this. Why do you think Germany? Because a lot of people from Germany are traveling with the bikes. Oh, okay. Really? Yeah. Yeah, I suppose so. Do you need water? No, Yeah, we'll make it to the Ah, okay. Yeah. we've only met one person cycling in Armenia, and he was from Iran. From Iran. Maybe he was going to Netherlands or something like that. We haven't seen many motorbikes for a few days. Because the border between Armenia and Turkey and also Azerbaijan is closed. So you got to go to Georgia. Yes, of course. And it's not very popular Is it? Really? country. And Okay. Where are you riding to? I go to Yerevan and after that back to Romania. Oh, nice. Yeah.
My favorite country, it's yours. Oh, really? Yes, I dream to go there. Yeah. Oh, hopefully you go one day. It's Yes. Yeah. We met some German people. Yeah, there are a told lot. us They love Romania. Yes? They recommended us to go. Yeah. Apparently it's very good for nice camping. Nice, Yeah, it is. nice Gorgeous, they motorbikes or bicycles. We have a lot of mountains in Romania and bear also. Maybe we need to go by motorbike. Bears, did you say? Bears, yeah, Bears. Ah. Dangerous? very dangerous. Really? Yeah, Oh. Okay. but not so many people are killed by bears. Yeah. Okay. So if you want to ride, Camping is not good. depends on where do you go. Yeah. Right. Is it like in North America where you have to separate your food? Yes, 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 because the bears are smelling the food and they're coming. Yeah. Okay. maybe we go by car. Maybe we need a car. One day. It's a real nice setup. Yeah, it is. This is the first week for me. The what? First trip? First week. Nice. Yeah, great. So do you come all the way across Turkey? Yeah, Turkey, Georgia, and now Armenia, Yeah. and the same route. Which way did you come across Turkey? Istanbul, Ankara, after that Cappadocia, Cappadocia. and there are some mountain crossing. I don't know if you heard about Death Road. Ah, Death Road. Yeah, We've heard about one. Was that a different country? but it's not good for the bikes. Yeah. Not Turkey. There are a lot of dead roads in Bolivia, Turkey, all over the world. Yeah. We have to avoid tunnels. Tunnels are the worst on a bicycle. Why? Ah, you don't see. It's noisy, it's dark, cars have to go closer to you, trucks, it's just in the I noise, understand it. and it takes forever. Like on this you can go fast, you know, on this The it same takes speed as the fucking car. ages. Especially But if a tunnel is you uphill. came with the plane here in Yerevan and you just cycle around Armenia? We flew to Athens in Greece. Ah, okay. So from Greece you come over here? And we took the ferry to Crete, and we cycled in Crete, and then to Rhodes. We cycled This is Rhodes amazing. to Turkey. Yeah, it'd be good to do on your bike. Easy car ferry to Crete. Mm-hmm. Crete was Yes, I understand the island. But yeah, and then to Turkey, along the southern coast of Turkey. Yeah. We actually went to Cyprus as well. But how old are you? Sorry? How old are you? 44. 41. 41? Are you? 32. Oh, nice. Yeah. Just old enough to cycle, but we're starting to think about We're, maybe this time we're like, maybe it's the last time cycling because we're so tired. maybe it's time to buy a motorbike. It's better with a motorbike. Yeah, it's difficult for us to buy a motorbike in Europe. Yes, yes, I understand. If you want, I can sell it fine. Yeah, you get your phone number. Yeah. But Okay. you still want to sell it and like. În cele din urmă am ajuns și la Muzeul Fraților Micoian. Acolo este Artem, iar în spate capodopera lui. MiG-21 este un avion de luptă care ajungea la viteze de Mach 2. A fost folosit și de Armata României foarte mult timp. În anul 1990 a primit o serie de îmbunătățiri și denumirea pe care o știți cu toții, MiG-21 Lancer. Unde vreau eu să ajung este că pe 2 martie 2022 un avion ca acesta s-a prăbușit în comuna Cogelac, iar comandantul unității de la Borcea a trimis un echipaj de 7 persoane într-un elicopter IAR-330 Puma într-o misiune de recuperare. În acea aeronavă, copilot a fost un bun prieten din copilărie, Sorin Pătrașcu. La nici mai bine de 20 de minute după decolare, din cauza unor condiții meteo nefavorabile, și acel elicopter s-a prăbușit. În urma acestei tragedii, toate avioanele MiG-21 Lancer au fost ținute la sol. Ce vreau eu să spun e că numai o tragedie poate să facă o schimbare în România. Astăzi, în comuna Lunca Corbului, locul în care s-a născut Sorin Pătrașcu, strada principală îi poartă numele. Eu sunt de părere că și dacă i-ar face o statuie
n-ar putea să compenseze pentru pierderea lui. Da, asta e România. Numai în urma unor tragedii se schimbă lucruri. Din punctul meu de vedere, avionul ăsta e un sicriu zburător, sau cel puțin asta a ajuns să fie în ultimii ani în România. N-am venit aici pentru el, nu mă pasionează. Am venit doar să vă spun povestea asta și, nu știu, mi-aș dori să nu se uite. În cele din urmă am ajuns la mănăstirea Sevanavank, una dintre cele mai vizitate atracții turistice din Armenia. A fost fondată în anul 874 de către prințesa Mariam și este construită din tuf vulcanic negru. Inițial, a fost construită pe o insulă, însă în perioada sovietică lacul a fost drenat, iar nivelul apei a scăzut cu 18 metri, insula transformându-se în peninsula pe care o putem vedea astăzi. Lacul Sevan este cel mai mare lac din Armenia și unul dintre cele mai înalte lacuri de apă dulce din lume, fiind amplasat la o altitudine de 1900 de metri. Este denumit Marea Armeniei datorită dimensiunii sale foarte mari și ocupă numai puțin de 5% din teritoriul țării. Cam asta a fost și pe ziua de astăzi, vă salut și ne vedem în următorul.